Acesta e primul nostru hit. Suntem așa buni că întâlnim am nimerit. Am intrat pe beat și deja v-a speriat. Lupte însuși că eu am practicat. Ăsta mă numesc și mă știe lumea toată. Sunt fata cu șaturi care o face lată. Am mulți prieteni, dar și mulți dușmani. Cum ies din casă apar și cameramani. E de înțeles că am mare valoare. Ție și unul cu sunul îți dă la cap eroare. Te dai mare, tu ești la facultate. Tu nu știi ce trecut periculos sau eu în spate. Tu te jucai cu lopățica în nisip. Iar eu călăream Camila prin Egipt, Nigeria, India, Irak, Pakistan, Ucraina, Sudanul de Sud și Afganistan. Peste toate războaie am condus. Capitan, colonel, general, am ajuns foarte sus. Vă pup pe toți, vă pup la cu Zeppelin. Să ajung la dragul meu Cătălin. Băi băieți, voi nu aveți stilul meu. Mă numesc Flow, fetele îmi zic și zeu. Carismă, pătrățele și cu gambe mari. Dă-te pui cu mine, în secunda 2 dispari. Tu ai 50 de kg și te dai la mine, frate. Eu ridic 150 chiar și cu mâna la spate. Sunt rege la mine în oraș. Când intru undeva mi se întinde covoraș. De ceva timp în afacere am intrat. Tu nu știi ce salea, că ești doar un cap pătrat. Să cumpăr stocuri, mie îmi place. Tu ai tricou Abibas, eu am avion Versace. Îmi cumpăr cărți să dau bine la fetițe. Dam una acasă, mi-o dă numai la pulpițe. Acesta sunt eu și am încheiat. Vă las cu piciu, că-i mai de ochiat. Yo, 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 yo. Eu sunt Piciu sau Andreea dacă vrei. Reprezint elita mileniului 3. Ochi albaștri am, buzele micuțe. Din două cuvinte, te fac chiptele. Am plecat la București să fac facultate. Pe online acum, în carul stângate. Eti, era, ce dracu ar fi ăștia? Mie dăm șaorma să mai cresc în coapsă. Sunt stângă tinuță, zici că sunt o floare. De mi-a timp bărbatul, o să vezi teroare. La un Capuculești sunt o campioană. Îmi cer autograf cu o moacă de ligioane. Am și un frate, dar nu se numește. De mă enervezi, te nenorocești. Strofa a fost mică, fiindcă așa și eu. Modeste din fire, caut de bebeu. Nu mai zic nimic, aici m-am oprit. Ne vedem la următorul film.